Valerică? Unde e Valerică? Ah, iată-l. Valerică e pe jumătate moldovean, un sfert ucrainean și un sfert polonez. Anastasia, ea se consideră rusoaică și încă nu știe că e doar pe jumătate. În rest, o pătrime găgăuzoaică, o optime bulgăroaică, iar cele două 16-imi revin grecilor și polonezilor. Alexandru și Ruxanda, ei afirmă că sunt daci. De fapt, 75% ei sunt români, iar în cele 25% rămase găsim tătari, găgăuzi, bulgari, romi, turci, armeni, evrei, nemți. Știți ce îi unește pe toți acești copii? În afară de faptul că sunt cei mai frumoși și cei mai esteți copii din lume. Părinții și buneii lor sunt cetățeni ai Republicii Moldova și fiecare dintre ei, indiferent de proveniența lor etnică, are dreptul să decidă viitorul copilului său. Iată de ce, pe 30 noiembrie, ei vor veni la alegeri și vor vota. Pe 30 noiembrie, votează! Alege viitorul tău și al copiilor tăi!